Noi o să mai reușesc să fac o filmare despre posta bântuită. Salut, sunt Darius. Salut, sunt Vlad. Salut, sunt Marco. Și el e Mario și o să facem o filmare. O să fac o filmare de groază. Deci o să ne ducem în... Deci hai încă o dată să vă arătăm. Eu sunt Darius, Vlad, Marco. și acum trebuie să filmez. Și eu sunt Mario. Regizor, în ghilimele. Bine, hai. Deci asta din față. Da, putem să filmez. Asta din față. Sunt bună în cameraman. Eu filmez și tu zici. Asta din față este poșta foarte bântuită. Acolo scrie poștă. Nu știu ce. Și Hai la gratile alea, știi? hai să vă arăt. Să vă arăt camera toată. Acestei poște. Deci. Auzi ceva din ea, să mor. Deci. Undeva pe aici scria poșta română. Aici era... După asta să mergem și intrăm. Uitați că era și Aici o să intrăm noi. În căcatul ăsta tot. Aici. Vedeți în ce? Acum hai la ieșire, hai. Dăm coace. Hai mă, față. Mamă, ce e poftim, dar eu nu stau cu tine, ești obsedat sau mă? Nu s-o obsedat. Pune pe pauză, pune pe pauză. Uite, aceasta e librăria sau biblioteca măsii, dar... Asta eu plec. Deci ești, dă-mi coa, oricum îți dădeam. Filmăm amândoi. Bă, le trimitem la unii băieți. Bine. Ca la obsedați? Bine, mă, hai, n-aș filmează. Unde facem de răsta? Lasă-mă că filmez eu. Dă-mi coa. Se filmează, eu spun ce să filmeze. Filmează în containerul ăla ce-o fi. Poate fi țiganul ăla, știi? Țiganul, ha? Ești obsedat. Nu, dă-mi coa. Știu eu. De la țară vin, la munte. De la... Așa. Acesta e capătul poștei. Bă, să nu scăp telefonul, că De fapt, intrarea, atunci se intra. Aici ți intra prin poște și acolo sus e o grădiniță, unde am fost și eu puțin, dar a fost foarte, dar foarte nasol. Aici sunt niște gunoaie, tomberon. Bine? Nu, acum suntem în Galați. Aici era intrarea. Bă, dacă n-ai zoom, fii atent. Aici, cadre blitz. O să băgăm puțin blitz. Eu am blitz. Ești mă cu blitz toți. Da, cu blitzul ăsta. LOL, nu se aprinde? Așa. Eu cred că trebuie să plec, da? Aici cred că era ceva. Acest țigan va veni acum. Aici sus scria poșta română. Sus scria poșta română. Și acum o să ne retragem în glorie, intrăm în Acum o casă. să mergem. Eu plec. Stai mă, să terminăm filmarea. Nu, eu plec. Ce? O să terminăm în glorie această filmare. Să terminăm toți. Acum o să mergem acolo. Te rog, Darius, te rog din suflet. Da, mă. Nu. Tu să scapi și pe adun. Aici este o parcare. De scăpatele. Eu un cartier foarte ciudat, nu știu de ce, dar... Un cartier mega ciudat. Da, în cartier foarte ciudat, unde noi umblăm din Galați. Deci eu stau undeva încolo. Eu stau cam... Încolo. Și eu la fel. Și el la fel, și el la fel. Și Eu sunt vecin cu Vlad. așa. Eu cu Mario. Da, și el e vecin cu Mulea. Da, exact. Aici v-am mai arătat. Acestea aia mai devreme? Sau... Aici cineva a ars. Bă, ajunge video pe YouTube? Bași cu Mario. Poșta bântuită. Galați, poșta română. Bă, aici era poșta, adică acolo unde am mers. Aici este intrarea la mine în primul sperica, se duce acolo să arate cum e ars. Aici e. Eu. Du-te tu, Marco. Bă, tu ești prea mic, mă. Bă, Mario, te duci tu? Da, știu, să aud diferite chestii, lasă-le. Hai. Te duci tu, Mario? Unde? Să arăți acolo. Ți-e frică, nu? Hai, ne ducem în Hai să intrăm. Eu cu tine. Du-te tu și... Eu cu tine. Bă, te rog, nu scăpatele. Hai, mai bine... Hai, eu plec.
E foarte greu să intri. Băi, îți dai seama ce presiune e pe tine când intri în poșta aia. Stai mândru când intri la intrarea acolo, mi-e frică să mă uit în spate. Și acolo e toate chestiile nașpa, deci acum... Am intrat până în capăt, era să nu mai ieșim din cauza unui câini mulților. E foarte nașpa. Păi ce vedeți? Pe aici intrarea. Doar o să vă imaginați cât de groaznic poate fi. Acum prietenul meu să vă arate cum stai. Bă, am văzut ceva! Am văzut ceva, deci acolo era ceva. O să vedeți în filmare. Scotea niște fum, nu știu dacă se vede bine. Camera nu pe bună. Da, Și cam atât a fost. da, La revedere! n-a fost deloc. O să mai fie. Haideți, Deci. repede! Vom filma poșta de aici. Poșta de aici. Așteaptă-te! Deci, vom da un efect de lumină. Mai mare, foarte mare lumină. Tap. Asta-ți vede HD de 5.000 de mai.